Iubite frate, care asculți acest mesaj, vreau să spun că Domnul Iisus Hristos nu va mai veni așa cum a venit la orbul Bartimeu să aducă vedere, așa cum orbul Bartimeu a știut să ceară milă de la Dumnezeu, cum orbul acesta Bartimeu a știut să nu se împiedice de mulțimea în care mulțimea îi spunea să tacă și el mai tare striga. Orbul acesta Bartimeu a știut să se dezbrace de trecutul lui, a știut să nu mai stea lângă drum, a știut să stea pe drum cu Domnul Iisus Hristos. Orbul acesta Bartimeu a cerut milă de la Dumnezeu, a cerut vedere, dar nu vedere pentru lumea aceasta, ci vedere pentru împărăția lui Dumnezeu. Ce vreau să spun, omule care tu asculți mesajul lui Dumnezeu, să nu uiți că Dumnezeu când va veni, nu va mai veni ca să redea vederea, ci va veni în lumea aceasta ca să știe pe cei care l-au urmat pe Domnul Iisus Hristos, care încă mai văd slava lui Dumnezeu, care încă mai văd făgăduința lui Dumnezeu. El când va veni în lumea aceasta, nu va mai veni ca să mai stea de vorbă cu tinerii care sunt bogați, care tânărul bogat spune în cuvântul lui Dumnezeu că a alergat la Domnul Iisus Hristos. A venit în prezența lui să pună întrebări, dar nu întrebări despre economie, ci întrebări cu privire la împărăția lui Dumnezeu. A venit în prezența lui Dumnezeu știind că toată viața lui a respectat legea lui Dumnezeu. Dar Domnul Iisus Hristos a stat de vorbă cu el și a spus: îți mai lipsește un singur lucru. Du-te de vinde tot ce ai și urmează. Ia crucea și vino după mine. Orbul Bartimeu a fost vindecat. L-a urmat pe Domnul Iisus Hristos. Nu s-a mai dus ca să se îmbrace de haina pe care a lăsat-o acolo. Tânărul bogat spune cuvântul lui Dumnezeu. La răspunsul pe care Dumnezeu i l-a dat, a plecat întristat. Dumnezeu când va veni în lumea aceasta, va veni să-și ia mireasa. Mireasa nu care se pregătește, mireasa care s-a pregătit. Poate că vei spune atunci mă voi pregăti, în clipa aceea. Nu, ci Domnul Iisus Hristos când va veni în lumea aceasta, va lua ce este pregătit. Amin.